Salutare, mi bine am găsit și astăzi vă arăta cum să postați un videoclip cu HyperCam 4. În primul rând căutați 4 doar Activision Key, scuze. Dați aici. Dacă dați voi $40 să-l plătiți, apăsați. Am să am demo pentru că nu vreau să stau. Cum să încărcați un videoclip? Porniți Bandicam-ul, apăsați pe record și asta, da. Așa. Veniți pe Google după ce l-ați făcut. Faceți un folder mai întâi. Și puneți aici videoclipurile, dar nu le puneți, le setați unde se apar. Vă duceți pe YouTube. Faceți și voi un canal, apăsați pe încarcă și apăsați aici, pe acest buton. Duceți-l la fișier. Da, aceasta este filmarea de acum. Și îl puneți. Puneți și voi un titlu. Mă rog, ce vreți. Puneți niște etichete. Și adăugă un mesaj. Nu, eu nu vreau. Mă. Again. Apăsați pe publică. Cât timp a rămas. Da, și da. Este ușor. Și uitați. Da. Da, se procesează. Poate cum să-i dați un boost-up. Happy Wheels. Ce? Saltare, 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 saltare! Eu sunt Alex și Pica Gamer IT. Cum preferați să spuneți Alex sau Pica Gamer IT sau doar Alex? Vreau să... lol. Ok, și cam asta a fost și cu acest episod. Eu am fost Pica Gamer IT și bye bye!